Și asta ne duce aminte de ceva. Tana, nepoata ale Tana din Cântic, mărtată cu luane de-a meu, Iancu îl Luci. Că tot zici, te moași să vă zici de Maia unul. Maia, era și în dreaptă, că Stărlibana este, avea una cu suri. O durea păltările. O ipuiul lui Maia, tine când să-l anunță, dă-ne în doi parazi, să ne cte chirghiol, să-mi dau șocul ăschi nehema, să-i întreacă ponul. Ia Maia 300 de lei, cum era în țărță, duse Maia la altă săptămână, eu de la nuntă, azi ne ved Maia. Când une Maia pe una cheatră înverenată, nici ne vizu. Maia, ții cu tine, o ipuiul lui Maia la tine și la Dumnezeu. Ții Maia, lefnăm pe mine. Cum să dea parazi? În pustile, nu stream, au vrea să ai zdricuri, suteroane și îi luară toți parazi, pe dau pe ticuci. Și avea halatul pe el, se ia mutreale. Și acum nu mutrești, capul în loc. Mutrești, mireachile mea gărșii să le bagă, să zic.
Nici în două zboară. Din anul 1962 până în 1984, când tai la Fârșioț, Pitera și Awați Palazul, acolo nu ne știu de Cristalut și toți ne știm de Pilistera. Și voi să vă spun că-i voi multă și nu i-a greșit.